Programul este intuitiv. Este ușor de implementat și asta cine lucrează știe, este ușor de implementat pentru user, pentru utilizatori. Poți să-l configurezi pe fiecare utilizator în parte, indiferent că vorbim de o facturare în depozit, vorbim de magazin, vorbim de diverse activități pe care le avem. Noi fiind o companie care acoperim cam tot lanțul trofic, cum spun eu, producție, distribuție, comerț online, în momentul ăla ai nevoie de o soluție care să fie totuși complexă. După aia, cine lucrează știe că există cam două chei de verificare în logica Transartului. Am încercat să înțeleg foarte bine programul de la Transart, pentru că numai așa puteam să-l explic mai departe la toți colegii noștri. Este foarte greu să greșești, nu te lasă să greșești, ceea ce este un lucru pozitiv.